Salutare, bine ați venit la a 8-a întâlnire din seria Oxford Connections, Crede și nu cerceta, cu semnul întrebării la sfârșit. Nu se aude? Se aude? Perfect. Bine ați venit încă o dată la întâlnirea Oxford Connections, la cea de-a 4-a seară, cea de-a 8-a întâlnire. În seara asta continuăm seria întâlnirilor despre întrebările serioase cu privire la credința creștină. Colegul și prietenul meu, Calum Miller, a studiat bioetica și medicina la Oxford. În prezent lucrează ca și cercetător asistent la Centrul de Apologetică din Oxford. Și în seara asta sper să ne răspundă la întrebarea: este credința rațională? Încercăm să găsim acele răspunsuri care să ne întărească credința, care să ne ajute să ne găsim credința, care să ne ajute să trăim în secolul vitezei și secolul științei cu o credință rațională, dar și adevărată. Haideți să-l aplaudăm pe Calum și să pornim seara asta. Okay, can you hear me? Salut, hello. Yeah, thanks very much for coming tonight. Thanks for coming to be with us. I don't know how many of you have come to some of the other events this week. Vă mulțumesc că ați venit în seara asta. Sunteți aici. Câți dintre voi ați venit la celălalt eveniment săptămâna asta? Ridicați o mână. Okay, so quite a lot of new people. Well, thank you for coming before. Thank you if this is your first time. We want to give you a really warm welcome. Thank you for coming. I hope that you find something stimulating tonight. Vă mulțumim tare mult că ați venit până acum săptămâna asta și credem și sperăm că în seara asta o să găsiți încă ceva care să vă stimuleze, care să vă provoace. Okay, so I'm Calum Miller. I'm just going to tell you a little bit about myself, but first I just want to alert you that after this session, after this talk, we're going to be having a period of question and answer. So if you have any questions that come up during the talk, please text the number that's going to be on the screen throughout the talk. Numele meu e Calum Miller și o să încep prin a spune câteva lucruri despre mine, dar înainte să începem, vreau să vă aduc aminte că la sfârșitul prelegerii o să avem o perioadă de întrebări și răspunsuri. Așa că dacă aveți întrebări care vă vin în timpul prelegerii, puteți să le scrieți la numărul de telefon care o să apare pe slide-uri. Thank you. Okay, so a little bit about me. I grew up in a place called Croydon in London. Some people have thought it's the equivalent of places like the Bronx or Brooklyn in New York. You can tell by my accent maybe that I'm not actually that much of a gangster. Și provin din Croydon, care e un loc care poate unii oameni l-ar asemăna cu locuri precum Bronx sau Brooklyn în New York, dar după accentul meu, poate o să vă dați seama că nu sunt chiar un gangster. So when I finished school, I studied neuroscience and medicine in Oxford, and then worked a little bit as a qualified doctor in the UK. Așa că am studiat neuroștiința la Oxford și am practicat puțin medicină în Marea Britanie. And now I do bioethics and philosophy of science research in Oxford as well. Iar acum ceea ce fac e cercetare în filozofia eticii și bioetică în Universitatea din Oxford, de asemenea. So I'm asking tonight the question, is faith rational? And the reason this is important for me is because I only became a Christian because of the evidence. Așa că în seara asta o să punem întrebarea, este credința rațională? Și motivul pentru care lucrul ăsta e important pentru mine e că singurul motiv pentru care am devenit creștin e datorită dovezilor. So just before I started university, I looked into the evidence for God's existence, and I looked into the historical evidence for Jesus, and I found it convincing. Așa că chiar înainte să încep universitatea, m-am uitat în dovezile care stau la baza creștinismului și m-am uitat la dovezile istorice care stau al argumenta pe Domnul Iisus Hristos și am văzut că sunt valabile. And before university, I got the impression that most intelligent people were atheists. Most intelligent people couldn't believe in the Bible. Înainte de universitate, aveam impresia că majoritatea oamenilor inteligenți trebuie să fie atei. Majoritatea oamenilor inteligenți nu pot să creadă Biblia. But when I got to university, the story was very different. A lot of my professors were Christians in every subject, from medicine to philosophy of science to history of science.
Dar când am ajuns la universitate, am dat de o poveste total diferită, fiindcă mulți din profesorii mei erau creștini. And this really gave me confidence that a reasonable, intelligent person can believe in Christianity. Și asta mi-a întărit convingerea că o persoană rezonabilă și rațională poate să creadă în creștinism. But then we have to question, what is faith? I thought faith was maybe meant to be something like believing without evidence. Dar apoi ajungem la întrebarea ce e credința. Fiindcă multă vreme am crezut că credința înseamnă să crezi ceva fără să ai dovezi. But faith is actually about clinging to something. It's about investing in something and trusting something. Dar credința, de fapt, este despre a te agăța de ceva. E despre a te investiga anumite lucruri și a te agăța de lucrurile pe care le-ai descoperit. When I was in junior school, in England we start school about age 4, and I came out of school, I'd done all my work that day. Când eram la școala generală, nu știu exact ce făceam atunci. And I was about 4 or 5 years old, and I came out excited because I was going to go home and play. So you're 4 years old. 4 years old, yeah. Deci aveam vreo 4 ani, eram înainte de ciclul gimnazial și nu știu exact ce făceam. Eram entuziasmat să merg afară să mă joc. And so I ran over to my mum, who was waiting outside the school. Așa că am fugit afară la mama mea care mă aștepta afară. And I gave her a huge, huge cuddle because I used to be affectionate. Și i-am dat o îmbrățișare mare, fiindcă obișnuiam să fiu foarte emoționat așa. And I looked up to her to speak to her. Și m-am uitat spre ea ca să vorbesc cu ea. And I had never seen this woman in my life. Și n-am văzut pe femeia asta niciodată în viața mea, de fapt. And it was probably the most embarrassing time of my life that I've ever experienced. Și foarte probabil să fi fost acela cel mai rușinos moment pe care l-am avut în viața mea. And so although it felt like a good cuddle, I mean, I enjoy a good cuddle as much as anyone. Și deși a fost o îmbrățișare bună și m-am bucurat de îmbrățișarea aia, it was never going to satisfy me. Nu putea să mă satisfac, nu putea să mă împlinească. This person might have taken me home, might have cooked me a meal, because not everyone in Croydon is a gangster. Persoana asta poate m-ar fi luat acasă, poate mi-ar fi gătit o masă, fiindcă nu toată lumea în Croydon e un gangster. But ultimately, it wasn't home for me. It wasn't my family and it wasn't my life. Dar în cele din urmă n-ar fi fost acasă pentru mine, n-ar fi fost familia mea, n-ar fi fost viața mea acolo. And it wasn't going to satisfy me. Și n-ar fi putut să mă împlinească. Because if you cling to something that is false, it will never satisfy you. Fiindcă dacă te agheți de ceva care e fals, niciodată nu se poate să te împlinească. So when we think about faith, we should think about what we can truly trust. Fiindcă atunci când ne gândim la credință, trebuie să ne gândim la lucrurile în care cu adevărat ne putem pune încrederea. We should do our best to find out what we can trust and what evidence there is for it. Și ar trebui să ne dăm toate silințele ca să vedem care sunt lucrurile demne de încredere și care sunt dovezile pentru ele. But people often suggest that faith and reason are opposed, that you can either have faith or you can have reason. Dar oamenii de multe ori încearcă să argumenteze că credința și argumentele sunt lucruri opuse, că poți avea ori una, ori pe cealaltă. But this was puzzling to me because the whole reason I came to faith was because I looked at the evidence and found it convincing. Dar asta pentru mine a fost debusolant, fiindcă din experiența mea am cercetat dovezile și așa am ajuns la credință. So maybe we can have both. We can have faith and reason. Așa că e foarte posibil să le putem avea pe amândouă, să putem avea și credință și argumente. So what I'm saying is that faith isn't believing without evidence. It's about trusting in someone and investing in someone. Și ceea ce vreau să spun e că credința nu e despre a crede în lipsa dovezilor, ci vorba de a spune încrederea în cineva. Let me give you two examples. If I said that I had faith in Usain Bolt winning the 100 meters, does that mean that I have no evidence that he will win? Să vă dau un exemplu. Dacă aș spune că îmi pun încrederea în Usain Bolt să câștige cursa de 100 de metri, aș putea spune că nu am încredere în el? No, it means that I have tons of evidence because I've seen him win before, and so I reasonably think that he'll win again this time, and so I trust in him. Dar asta nu înseamnă că nu am dovezi, ci înseamnă că am dovezi bazate pe ceea ce el a făcut de-a lungul timpului și am destule dovezi încât să pot să-mi pun încrederea în el. Another example. If I say I have faith in Justin Bieber that his next album will be the best album ever known to humanity, un alt exemplu. Dacă aș zice că îmi pun încrederea în Justin Bieber ca să facă un nou album care să fie vândut în topuri și să fie numărul 1 în lume,
It's because I have good evidence. I've listened to his old albums. I've heard Baby. I've heard One Less Lonely Girl. E fiindcă am argumente bune, am ascultat toate albumele lui, am ascultat piesa Baby și am văzut că oamenilor le place. When I have faith in Justin Bieber, I have evidence, and I will die for that evidence. Când am încredere în Justin Bieber, am încredere bazată pe dovezi și aș putea să mor pentru dovezile astea. So when it comes to thinking about reason and about rationality, we need to ask two questions. Așa că atunci când e vorba de argumente și rațiune, trebuie să punem două întrebări. Firstly, what should we believe? În primul rând, ce ar trebui să credem? And secondly, what should we do? Și în al doilea rând, ce ar trebui să facem? And being a rational, intelligent person is about believing what is true and doing what is good. Fiindcă a fi o persoană rațională și care să trăiască în rațiunea asta înseamnă a crede anumite lucruri care sunt bazate pe dovezi și a face ceea ce e bine. So I'm going to argue tonight that we should believe Christianity because it's true and we should follow Christianity because it's good. Așa că ceea ce o să încerc să argumentez în seara asta e că trebuie să credem în creștinism fiindcă e adevărat și trebuie să facem ceea ce spune creștinismul fiindcă e bine. So let's think a little bit about evidence first. Așa că hai să ne gândim în primul rând la dovezi. What is evidence? Ce sunt dovezile? Evidence is when you have two theories. Dovezile, despre dovezi atunci când ai două teorii. And one theory predicts one thing and the second theory predicts something different. Și o teorie prezice anumite lucruri și a doua teorie prezice ceva diferit. So let's take a case. Suppose there's a murder case and one theory leads us to expect a black fingerprint and one theory leads us to expect a red fingerprint. Așa că să luăm un caz în care e vorba despre o crimă. O teorie ne-ar duce la niște amprente care sunt negre și a doua teorie ne-ar duce la niște amprente care sunt roșii. If we then find a red fingerprint, it's evidence for the second theory because the second theory predicts it and the first theory doesn't predict it. Dacă găsim ca dovezi o amprentă roșie, e clar că aceasta confirmă a doua teorie, fiindcă e teoria care prezice o astfel de amprentă. And so the observation of a red fingerprint is evidence for the second theory. Așa că observarea unei amprente roșii e dovadă pentru cea de-a doua teorie. And when it comes to faith and when it comes to reason, we can see some similarities because as I've suggested, both think evidence is crucial. Și atunci când ne uităm la credință și la dovezi, vedem că există anumite similarități. Deoarece, because what is crucial? Very important. No, what is Sorry, I shouldn't have doubted his translation. It is evidence is very important to faith and evidence is very important to reason. Fiindcă dovezile sunt foarte importante și în ceea ce privește credința și în ceea ce privește argumentele. And both care deeply about truth. Faith cares about truth and evidence cares about truth. Și amândurora le pasă foarte mult de adevăr. Credinței îi pasă mult de adevăr și are de face mult cu adevărul și dovezilor le pasă mult de adevăr și au de face mult cu adevărul. And both faith and reason challenge us to act in a certain way. Și atât credința cât și rațiunea ne provoacă să acționăm într-un anume fel. When we have evidence for something, it says that we should live according to certain principles. Când avem dovezi pentru ceva, acestea ne îndeamnă să trăim la niște niveluri, la anumite principii. So C.S. Lewis put it like this. Și C.S. Lewis spune în felul următor. I believe in Christianity like I believe in the sun. Cred în creștinism așa cum cred în soare. Not because I see it, but because by it I see everything else. Nu fiindcă îl văd, ci fiindcă datorită lui văd toate celelalte lucruri. So faith explains our experience of the world. Așa că, într-un fel, credința explică experiența noastră de zi cu zi cu lumea. I'm going to explain 3 ways in which faith makes sense of our experience. Și aș vrea să prezint 3 moduri în care credința dă sens experienței noastre. The first is that faith, God's existence, explains why the universe permits life to exist. Prima este aceea că credința explică de ce universul permite ca viața să existe în el. The second is that God's existence explains why science is possible in the first place. Al doilea este argumentul prin care Dumnezeu este explicația pentru care știința e posibilă în primul rând.
And the third is that faith, God's existence, makes sense of our human experience. Și a treilea argument e că prin credință putem să dăm sens experienței noastre umane. Let me begin with the first. Hai să începem cu primul argument. Scientists have discovered just in the last few decades that the universe had to be extremely special in order for life to exist at all. Oamenii de știință, în special în ultimele decenii, au descoperit că universul trebuie să fie foarte special pentru ca viața să poată să existe în el. When you look at the laws of physics, it turns out that if you change them by even a tiny amount, the universe would not even exist in the way it does now. Atunci când te uiți la legile fizicii, poți să observi că chiar și dacă le schimba printr-o mică, foarte mică măsură, lumea așa cum o știm noi, n-ar putea să existe. It's similar to tuning a guitar. If you have tried to tune a guitar and you keep going slightly too sharp or slightly too flat, it will make the wrong sound. Și e aproape ca și cum ai acorda o chitară. Chiar și dacă mergi un puțin mai sus sau puțin mai jos, o să dea un sunet fals. The universe is similar. If you change it by even one part, in billions and billions and billions, life would not exist. Și universul e asemănător, fiindcă chiar și dacă ai schimbat doar o parte din miliarde și miliarde de miliarde, nu ar mai fi la fel. This is not controversial among scientists. Și lucrul ăsta nu e controversat între oamenii de știință. Paul Davies, for example, who was a physicist at the University of Cambridge, Paul Davies, care e un om de știință care studiază fizică la Universitatea din Cambridge, said this: spune următorul lucru. There is now broad agreement among physicists and cosmologists that the universe is in several respects fine-tuned for life. Există argumente largi și vaste prin care putem dovedi că universul este foarte bine acordat în toate aspectele. But if God exists, this is not surprising. Dar dacă Dumnezeu există, lucrul ăsta nu e surprinzător. Because when we say that God exists, we say that there is someone who cares about relationship and who cares about love. Fiindcă dacă spunem că Dumnezeu există, înseamnă că există cineva căruia îi pasă despre relații și căruia îi pasă despre dragoste. And so we would expect that the universe permits creatures who can have relationship with God and who can love God in return. Așa că ne putem aștepta ca în univers să existe creaturi care să poată să aibă relații cu Dumnezeu și care să poată să experimenteze dragostea. But if God doesn't exist, this is extremely surprising. Dar dacă Dumnezeu nu există, faptul că există creaturi care sunt capabile de aceste lucruri e foarte surprinzător. Because the chance that the universe would permit life just by chance is one in billions and billions and billions. Fiindcă teoria ca universul să permită viață prin șansă este de o probabilitate de 1 la miliarde de miliarde. It's similar to taking a heap of sand and getting exactly 1 million grains of sand in your hand. It's a tiny probability. E ca și atunci când e ca și probabilitatea de a lua o mână de nisip și să iei exact 1 milion de boabe de nisip în mână. E o probabilitate foarte, foarte mică. So God makes sense of this, and so this is some good evidence that God exists. Așa că Dumnezeu dă sens tuturor lucrurilor acestora și asta e o dovadă bună și puternică pentru existența lui Dumnezeu. The second thing that God makes sense of is the fact that the universe has laws of nature in the first place. Al doilea lucru pe care Dumnezeu îl explică cel mai bine este faptul că universul are legi prin care se gestionează. Scientists, when they do their work, just assume from the start that the universe is regular and the universe has laws. Oamenii de știință, atunci când își fac experimentele și studiază știința, pur și simplu asumă ca un fapt dat că universul are legile lui. But when you think about it, this is an enormous coincidence. Dar atunci când stăm să ne gândim la asta, e pur și simplu ar putea fi o coincidență enormă. If you see in the road 100 million cars go past and they're all exactly the same color, you think this is unlikely to happen by chance. Atunci când vezi pe drum, dacă ai vedea pe drum 100 de milioane de mașini de aceeași culoare, ți s-ar putea foarte puțin probabil să fie pur și simplu un fapt datorat șansei.
We don't simply allow these coincidences to be a consequence of chance alone. Și în viața noastră, gândurile noastre nu permit ca astfel de incidențe să fie pur și simplu rezultatul șansei. The chance of this happening by chance alone is absolutely tiny. Șansa ca aceste lucruri se întâmple pur și simplu prin șansă e foarte mică. But again, if God exists, we can understand why this would happen. Dar din nou, dacă Dumnezeu există, putem înțelege de ce aceste lucruri se întâmplă. Because God wants us to be able to act, expecting the consequences of our actions. Fiindcă Dumnezeu vrea să trăim astfel încât să putem prezice consecințele acțiunilor noastre. If I try to poison Andre, Dacă Calum ar încerca să mă otrăvească, which I haven't, just to clarify, și n-am încercat asta încă, doar ca să clarific, I can only do that if I know what my actions' consequence will be. pot să fac asta doar știind care va fi consecința acțiunilor mele. So if God exists, He explains why the universe has regular laws of nature. Așa că, dacă Dumnezeu există, El explică de ce Universul are legi stabile. And so I think this is, again, good evidence for God's existence. Și, din nou, cred că lucrul acesta e o dovadă puternică pentru existența lui Dumnezeu. One way we can see this is by looking at the roots of modern science. Și un mod în care putem să vedem asta e uitându-ne la diversele rute ale științei moderne. If you look at how modern science developed, it came from a Christian worldview. Dacă ne uităm la cum știința modernă s-a dezvoltat, a pornit dintr-un punct de vedere creștin. Because only the Christian worldview explained why there would be laws of nature in the first place. Fiindcă doar punctul de vedere creștin a putut să explice de ce Universul ar avea legi stabile în primul rând. So let me talk about my final piece of evidence that Christianity makes sense of. Și hai să trecem la ultimul punct de vedere despre care creștinismul face sens sau dă sens. I think Christianity makes sense of human experience as a whole. Fiindcă consider că creștinismul dă sens experienței umane de întregul. And there are three distinctive parts of human experience that I want to highlight. Și sunt trei aspecte ale experienței umane pe care aș vrea să le subliniez. Firstly, we have a problem of ignorance. În primul rând, avem o problemă a ignoranței. We don't always know what the right thing is to do. Nu știm întotdeauna care e lucru bun de făcut. And we don't often have role models who do things perfectly. Și foarte rare ori avem modele care fac lucrurile într-un mod perfect. We can see this in disagreements around the world. Și putem să vedem asta prin faptul că sunt conflicte în lume în ziua de astăzi. We have seen how societies have been divided by two people or two groups disagreeing about what the right thing to do is. Și am văzut lucrul acesta atunci când o societate a fost dezbinată de doi oameni sau două grupări de oameni care n-au fost în acord cu lucrurile care erau de făcut. So we need someone to teach us how to live, and we need someone to set us an example about how to live. Așa că avem nevoie de cineva care să ne învețe cum să trăim. Și mai mult avem nevoie de cineva care să stabilească un model, un exemplu pentru cum să trăim. The second problem is the problem of suffering. A doua problemă e problema suferinței. Most of us are familiar with this. Și majoritatea dintre noi avem experiență cu asta. And it comes in varying degrees. Și vine la diverse niveluri și intensități. How many of you have heard of Kanye West? Câți dintre voi ați auzit de Kanye West? A few, okay. Câțiva, ok. Hopefully this will work. Să sperăm că asta o să funcționeze. If you know Kanye West's music, you might know about some of the suffering he's been through. Dacă sunteți familiari cu muzica lui Kanye West, s-ar putea să fiți familiari cu o parte din suferința lui. And Kanye West has said, "My greatest pain in life." Și Kanye West a spus, cea mai mare durere din viața mea este... Can anyone offer any guesses if you're familiar with his music? Ar vrea cineva să încerce să ghicească? Fair enough, that's fine. Kanye West has been through a lot. Kanye West was in a car accident. Kanye West a trecut prin multe. A fost într-un accident de mașină implicat. And Kanye West has had a very difficult upbringing in certain ways. Și... upbringing?
he was raised. Okay. He had Upbringing. Și creșterea lui și modul în care a crescut în familie a fost destul de dificil. And so he said, my greatest pain in life is Și el a spus, cea mai mare durere din viața mea este that I will never be able to see myself perform live. că nu o să pot niciodată să mă văd performând live pe scenă. Can you imagine Puteți să vă imaginați lucrul ăsta? not being able to see Kanye West perform live? Nu o să fie posibil să-l vadă pe Kanye West performând live pe scenă. This is a trivial example, but if we look around the world, we see much worse suffering in many cases. Și acum exemplul ăsta e unul trivial, dar dacă ne uităm în lume, în viața de zi cu zi, putem să vedem nivelul mult mai mare de suferință. And the question we ask most when we suffer is not why did this happen? Și întrebarea pe care o punem de cele mai multe ori nu e de ce mi se întâmplă asta. When I have worked in hospital with patients who have undergone the most extreme suffering, Când lucram în spital cu pacienți care treceau prin cele mai groaznice dureri și suferințe, the two things they want most cele două lucruri pe care și le doreau cel mai mult are to have someone with them who suffers with them and knows what they're going through. era să aibă pe cineva cu ei, care să sufere împreună cu ei și care să știe prin ce trec. And the second thing is that they want to know that their suffering has meaning and that it can be healed. Și al doilea lucru pe care doreau să știe e că suferința lor înseamnă ceva și că poate fi vindecată. This is the problem of suffering. Și asta e problema suferinței. The third problem is the problem of broken relationships. Și a treia problemă e problema relațiilor rupte. We have broken relationships with God, with each other, with our family, with our friends. Avem relații care sunt frânte cu Dumnezeu, cu noi înșine, cu familia noastră, cu prietenii noștri. And we have seen how much suffering this can cause. Și am văzut câtă suferință poate să producă lucrul acesta. We don't just have to look on the news to see examples of wars when we look at broken relationships. Nu trebuie doar să ne uităm la știri ca să vedem exemple de războaie, fiindcă ne putem uita pur și simplu la relații frânte. Every one of us can look at our own individual lives and see broken relationships. Și fiecare dintre noi ne putem uita la viețile noastre în mod personal și să vedem acolo relații frânte. And we can see that this is the worst suffering of all because we were made for relationship. Și putem să ne dăm seama că asta e cea mai mare suferință dintre toate, fiindcă am fost făcuți pentru relații. And these relationships need healing. They need reconciliation and forgiveness. Și aceste relații au nevoie de vindecare, au nevoie de împăcare și iertare. I think the story of Jesus makes sense of our experience. Dar cred că povestea Domnului Iisus Hristos dă sens experienței noastre umane. The story of Jesus says this. Fiindcă istorisirea Domnului Iisus Hristos spune lucrul următor. It says that God, who had every power in the world and needed nothing, Spune că Dumnezeu, care avea toată puterea în lume și nu avea nevoie de nimic, came to earth as a human. a venit pe pământ ca și om. He didn't need anything. He didn't want anything. Nu avea nevoie de nimic, nu dorea neapărat ceva, But he came to earth because he saw that we needed him. dar a venit pe pământ fiindcă a văzut că noi avem nevoie de El. At one point in Jesus' ministry, Și la un moment dat, în toată lucrarea Domnului Iisus Hristos, he says, all power in heaven and earth has been given to me. spune, toată puterea în ceruri și pe pământ mi-a fost dată mie. Now when we look around the world and we see people saying this, No, acum când ne uităm pe pământ, în jur, și vedem oameni care spun lucrul ăsta, they normally use it to become a leader or to commit a war or to do something outrageous. de obicei spun lucrul ăsta ca să devină ei un lider sau să înceapă un război sau să facă ceva care e extraordinar. When we think of power in the modern world, we see tyrants. Atunci când ne gândim la putere în lumea modernă, vedem tiranie. But when Jesus said this, Dar când Isus a spus asta, he got down onto his knees s-a plecat pe genunchi and he washed the feet of his disciples. și a spălat picioarele ucenicilor lui. He acted like a slave. S-a comportat ca și un sclav. This is the person with most authority in the universe. Și asta era persoana cu cea mai mare autoritate din univers.
And he came to earth not to sit on a throne, but to kneel at his friends' feet and wash them. Și a venit pe pământ nu ca să stea pe un tron, ci ca să îngenuncheze la picioarele prietenilor lui și să le spele. He did not come to sit on a stage, Nu a venit ca să stea pe scenă, but he came and he died on a Roman cross. ci a venit și a murit pe o cruce romană. And before that, his life was filled with love. Și înainte de astea, viața lui a fost plină de dragoste. His life was filled with compassion. Și viața lui a fost plină de compasiune. His life was filled with servant-heartedness. Și viața lui a fost plină de o inimă de servitor. And when he died, Și atunci când a murit, his disciples lost hope. ucenicii lui și-au pierdut speranța. This is the most meaningless instance of suffering we can imagine. Și, într-un fel, asta e cea mai fără de însemnătate formă a suferinței pe care am putea să ne imaginăm. The greatest person who ever lived, who looked out for the outcast, Cea mai mare persoană care a trăit și care s-a uitat la oamenii care erau dați afară și au păsat de ei, came and he died in excruciating death. a venit și a murit în dureri groaznice. He was abandoned by his closest friends. Și a fost abandonat de cei mai apropiați prieteni. He was stripped naked and humiliated. A fost dezbrăcat și umilit. He underwent all the suffering that we might go through. Și a trecut prin toată suferința prin care am putea trece noi. And the Christian story says that somehow, Și istorisirea creștină spune că într-un fel, într-un mod, this most pointless instance of suffering led to the salvation of the whole world. această formă a suferinței care aparent părea fără niciun sens a dus la salvarea întregii lumi. Because Jesus died, Fiindcă Iisus Hristos a murit, because Jesus was humiliated, fiindcă Iisus a fost umilit, because Jesus was poor, fiindcă Iisus a fost sărac, we can have eternal life. noi putem avea viață veșnică We can have eternal dignity. și putem avea demnitate veșnică And we can have eternal riches. și putem avea bogății veșnice. That is the Christian story. Și asta e istorisirea creștină. And this story makes sense of our experience. Și istorisirea creștină dă sens experienței noastre umane. Our ignorance is solved because we have a perfect leader who we can follow. Ignoranța noastră e rezolvată, fiindcă avem un lider perfect pe care îl putem urma. Our suffering is solved because we have someone who suffers with us and undergoes the worst of it with us. Și suferința noastră e rezolvată, fiindcă avem pe cineva care a luat-o asupra lui și care merge împreună cu noi prin suferință. And we also see that the most meaningless instance of suffering has the most profound meaning in human history. Și putem vedea cum, aparent, cea mai fără însemnătate expresie a suferinței dă cea mai mare valoare experienței umane. Jesus gives us hope that when we suffer with someone and our suffering can be healed. Și Iisus Hristos ne dă speranța că atunci când suferim, suferința noastră are sens și că suferința noastră poate fi vindecată. And finally, our broken relationships can be healed as well. Și în cele din urmă, și relațiile noastre frânte pot să fie vindecate de asemenea. Because Jesus taught us that the way to heal relationships is not to take revenge. Și fiindcă Iisus ne-a învățat că modul de a repara relațiile nu-i a ne răzbuna. When he was on the cross, having been put there by his enemies, Când era pe cruce, fiind pus acolo de dușmanii lui, he cried out and said, "Father, forgive them, for they know not what they do." a strigat și a spus, Tată, iartă-i, fiindcă nu știu ce fac. When we look at the conflict in the world today, taking revenge never fixes things. E atunci când ne uităm la conflictele din ziua de astăzi, a-ți lua revanșa niciodată nu repară lucrurile. But God offers a different way. Dar Dumnezeu ne oferă o cale diferită. God offers the way of forgiveness and grace. Dumnezeu ne dă calea iertării și a harului. I don't know if anyone saw the shooting by the racist man in America of a church of Afro-Americans in Charleston. Nu știu dacă ați urmărit acele știri în care a fost
un rasist, un om care era rasist și a împușcat oameni dintr-o biserică afroamericană. One of the most profound things I have seen in my life is the court hearing for that racist man. Unul dintre cele mai profunde lucruri pe care le-am văzut în viața mea a fost audierea de acelui caz. Because when the family spoke to him in the court hearing, Fiindcă atunci când familia victimelor a vorbit cu el la audieri, they did not say, "We hate you." nu au spus, te urâm. They looked at him and said, "You have done a truly, truly wicked thing." S-au uitat la el și au spus, ai făcut un lucru foarte, foarte diabolic. You have torn our lives apart. Ne-ai rupt viețile în bucăți. But we forgive you and we love you. Dar te iertăm și te iubim. That is what God says to us. Și asta e ceea ce Dumnezeu ne spune nouă. He says, "You have ignored me. El spune, m-ați ignorat. You have broken my heart. Mi-ați frânt inima. But I forgive you and I love you." Dar te iert și te iubesc. This is what we need to fix our world. Și asta e lucrul de care avem nevoie ca să ne reparăm lumea. We do not need revenge. Nu avem nevoie de răzbunare, We need grace. avem nevoie de har. Everything else you might cling to, everything else you might put your faith in, Orice alt lucru de care v-ați putea agăța, orice alt lucru în care v-ați putea pune încrederea, it asks you to give them something first. v-ar cere să-i dați ceva în schimb întâi. If you trust your career, it asks you to put hours and hours of work in. Dacă vă puneți încrederea în carieră, aceasta îți va cere să îi dai ore și ore de muncă. If you trust in your relationships, they ask you to be attractive, to be interesting. Dacă îți pui încrederea în relații, acestea să-ți ceară să fii atractiv, să fii interesant. If you trust in your own morality or your own self-development, Dacă îți pui încrederea în moralitatea ta personală sau în autodezvoltarea ta, it asks you to be absolutely perfect. aceste lucruri îți cer să fii absolut perfect. God says that doesn't work. Și Dumnezeu ne spune că lucrurile nu funcționează așa. You cannot win God's love. Nu poți să câștigi dragostea lui Dumnezeu. Do you have the idea of compliment fishing in Romania? Aveți ideea de compliment fishing? That sounds like a no. Compliment fishing is where you try to get compliments from other people. Și avem ideea asta, and we have it as well, atunci când încerci să pescuiești complimente. I was very good at this when I was younger. Și eram foarte bun la lucrul ăsta atunci când eram tânăr. When I was about 6 years old, I would draw things in break time at school. Și atunci când aveam cam 6 ani, obișnuiam să desenez lucruri în pauză. I would draw a dinosaur and I would take it to my friends and I would say, "Look how bad this drawing is." Și aș desena, de exemplu, un dinozaur și l-aș fi dus la prietenii mei și aș fi spus, uite ce rău mi-e și desenul ăsta cu un dinozaur. The sad part is that they just ignored me. Partea tristă e că pur și simplu mă ignorau. Do you have the game Kiss Chase? Probably not again. I'm very bad at this cultural stuff. Kiss Chase is a game that young people play in England. So, există jocul ăsta, care nu știu dacă l-avem și noi în România, dar se traduce prin să alergi după săruturi. Where the boys run away from the girls and the girls try to catch them and kiss them. Și în jocul ăsta, băieții fug de fete și fetele încearcă să-i prindă și să-i sărute. It's amazing England ever had an empire at all. E uimitor faptul că mai Marea Britanie nu a avut un imperiu niciodată. The problem with this game was, I was the fastest boy in the school. Problema cu jocul ăsta era că eram cel mai rapid băiat din școală. So I would have to deliberately slow down or pretend that I'd hurt myself. Așa că trebuia voluntar să încetinesc sau să pretind că cad. Just so that I could get kisses. Așa încât să pot să primești un sărut. This probably explains why I went to Oxford and not a normal university. Asta poate explică de ce am mers la Oxford și nu la o universitate normală. But the point is this. Whenever we try to get something normally, we try to earn it. We try to do something to win it. Dar punctul pe care vreau să-l fac e că atunci când încercăm să obținem ceva, sacrificăm ceva și depunem efort ca să obținem acel lucru,
But Jesus offers everything he has for free. Dar Isus ne oferă tot ceea ce are gratis. So the question is, what do you put your trust in? Și întrebarea care o punem seara asta e, în ce îți pui tu încrederea? Maybe you put your trust in relationships. Poate îți pui încrederea în relații. Maybe you put your trust in your career. Poate îți pui încrederea în carieră. Maybe you put your trust in your own morality. Poate îți pui încrederea în moralitatea ta. And maybe you've given everything and you don't feel like you have anything left to spend. Și poate ai dat tot ce ai avut și simți că nu mai ai nimic ce ai putea da. Maybe you feel like you never had anything to give in the first place. Sau poate te simți ca și cum n-ai avut nimic de dat de la început. Jesus says you don't need to give anything. Dar Iisus spune, nu ai nevoie să dai ceva. You do not need to earn my love. You do not need to do anything to earn my love. Nu trebuie să faci ceva ca să meriți dragostea. You have my love regardless of anything you do. Ai dragostea mea indiferent de ceea ce ai face. And it does not cost a thing, it is free. Și nu costă nimic. Ți-e oferită gratuit. Jesus said this. Iisus spune următoarele lucruri. Come to me, all who are weary and heavy burdened, Veniți la mine, voi toți cei trudiți și împovărați, and I will give you rest. și eu vă voi da odihnă. That is the challenge and the offer of Jesus. Asta e provocarea și oferta pe care Domnul Iisus o face. So when we think about what to put our trust in, Și atunci când ne gândim la lucrurile în care ne punem încrederea, we should believe something because it's true, and we should do something because it's good. ar trebui să credem ceva, fiindcă e adevărat, și ar trebui să facem ceva, fiindcă e bine. Christianity is true, and Christianity is good. Creștinismul este adevărat și creștinismul este bun. But that's not because Christians are good. Dar asta nu deoarece creștinii sunt buni. Christianity is about Jesus Christ. Creștinismul este despre Domnul Iisus Hristos. We follow Christianity because Jesus is good. Urmăm creștinismul, fiindcă Iisus este bun. And we follow it because it is free. Și îl urmăm, fiindcă ni se oferă în mod gratuit. You will never get satisfaction by earning it. Fiindcă nu o să obții niciodată satisfacție încercând să o câștigi. We do not have enough to give to win eternal life. Nu avem cum să dăm destul, astfel încât să câștigăm viața veșnică. But we do not need to give anything. Dar nu e nevoie să dăm ceva. God has offered it for free. Dumnezeu ne-a dat în mod gratuit. Truth is free. Adevărul e gratuit. Forgiveness is free. Iertarea e gratuită. Eternal life is free. Și viața veșnică e gratuită. So if you think you want to be part of this, Așa că, dacă crezi că ai vrea să faci parte din aceste lucruri, if you think the evidence is compelling, dacă consideri că dovezile sunt convingătoare, and if you are sick of giving everything and not winning, și dacă te-ai săturat de a tot da și a tot da și de a nu primi nimic, try following Jesus. încearcă să-L urmezi pe Iisus. Jesus offers eternal life and he offers it for free. Fiindcă Iisus oferă viața veșnică și o oferă în mod gratuit. You will notice cards on your table. Those who have been here previous nights will know which ones. Și o să observați că pe mesele voastre aveți niște carduri. Cei care ați fost și în serile trecute știți că le aveți. If everyone on your table could take one of those cards, Dacă the sunteți să little vă blue uitați ones. pe mese și să luați cardurile astea la voi. I'm going to invite a couple of friends up who have come from Oxford with me, O să invit câțiva prieteni sus pe scenă care vin de la Oxford cu mine and we're going to answer some questions. și o să răspundem la câteva întrebări. But in the meantime, while they come up, Dar între timp, I'd like everyone to fill out these cards. aș vrea ca toți să completați cardurile acestea. The top box says that I would like to know more, Prima căsuță spune, aș vrea să știu mai multe. I think. Yeah. My Romanian is excellent. If you want to know more about Christianity, please tick this top box. Dacă vrei să știi mai multe despre creștinism, bifați prima căsuță. But if you are convinced by this challenge,
Dar dacă sunteți convinși de provocarea asta, if you want to follow Jesus and you've never followed Jesus before, dacă vreți să-L urmați pe Isus și n-ați mai făcut-o sau n-ați mai luat decizia asta înainte, please tick this second box. bifați a doua căsuță And please leave your contact details so that we can follow up with you. și lăsați niște date de contact acolo ca să putem să vă contactăm. I'll let you fill out these cards while my friends come up, but thank you very much for listening. O să vă dau un pic de timp ca să completați cardurile astea și mulțumesc frumos pentru că ați ascultat. Does anybody have any questions from the floor? Remember, you can still text in the number. Puteți fie să puneți întrebări din sală sau să trimiteți întrebări la numărul de telefon. Dacă sunt întrebări. I assume you're all convinced. So, we've got, avem o întrebare care spune în felul următor. I'm going to read it in English and then translate it because it's in Why would God even create humans that would demand the sacrifice of His own Son in order for them to be saved and get eternal life with Him in His Son? Didn't He know from the start? Și întrebarea spune așa, de ce a creat Dumnezeu oameni care au nevoie de sacrificiul Fiului Său ca să fie salvați și să primească viața veșnică cu El și Fiul Său? Nu știa El de la început cum o să meargă lucrurile? This is Alex, who's come from Australia via Oxford. El e Alex, care vine din Australia. G'day. Is there a correct translation for g'day? My answer has been given. Thank you for that question. Mulțumesc pentru întrebare. Why would God create a people which would demand the killing of His own Son for their own forgiveness and reconciliation to Him? De ce a creat Dumnezeu oameni care să aibă nevoie de omorârea și sacrificarea Fiului Său ca să fie salvați? I'll share one thought and I'll open up the floor to my colleagues. O să împărtășesc cu voi un gând și după aceea o să las colegii mei să completeze. The Christian story begins with good news. Istorisirea creștină începe cu veste bună. And that good news is this, that humans were created by love Și vestea asta bună e că oamenii sunt creați prin dragoste and for love. și pentru dragoste. But then things changed. Dar apoi lucrurile s-au schimbat. We were made to be loved by God, to love God, and to show God's love to each other through relationship. Am fost făcuți să îl iubim pe Dumnezeu, să fim iubiți de Dumnezeu și să arătăm dragostea lui Dumnezeu în relații. But where there is love, there is choice. Dar acolo unde este dragoste, este și alegere. Choice to choose to love or choice to choose not to love. Posibilitatea de a alege să iubești și posibilitatea de a alege să nu iubești. For this simple reason. Pentru motivul ăsta simplu. Callum and I are currently friends, but imagine we were not. Calum și cu mine suntem acum prieteni. Dar imaginați-vă că n-am fi. Apparently you don't need to imagine that right now. Pare, nu trebuie să vă imaginați asta. If I held a gun to Callum's head, I don't own a gun, Dacă aș ține un pistol la templa lui Calum and said, "Be my friend, love me as a brother." și aș spune, fii prietenul meu, iubește-mă ca un frate. Put your hand up if you think that he would be able to say the words, "I love you" in that moment. Ridicați mâna dacă credeți că ar fi capabil să spună cuvintele te iubesc în momentul ăla. Okay, good. You know what a gun does. Cool. Bun, știți ce face un pistol. Is it love? Dar e dragostea aceea. If you answer no, like any rational person would, then you would understand that love requires choice for love to be real. Dacă răspunsul tău e nu, înțelegi, ca și orice altă persoană rațională, că pentru ca dragostea adevărată să existe, e nevoie să existe și capacitatea de a alege. In the Christian story, we were made for love, În istorisirea creștină am fost făcuți pentru dragoste
to be loved by God and to love God back. Să îl iubim pe Dumnezeu și să fim iubiți de Dumnezeu. But we got preoccupied with ourselves. Dar am devenit preocupați de noi înșine. And that sparked an echoing effect throughout the corridors of our human history. Și asta a declanșat un ecou prin toate holurile istoriei umane. And we call it sin. Și îl numim păcat. Falling short of the original design for that which we intended. Căzând și dezamăgind designul original pentru care am fost făcuți. God didn't create a people that wanted to kill his son in the first place. Dumnezeu nu a creat un popor care au vrut să-L omoare pe Domnul Iisus Hristos în primul rând. God created a people that were good, who turned their backs on their maker. Și Dumnezeu a creat un popor de oameni care erau buni, dar care și-au întors spatele la Făcătorul lor. I'm not sure if you feel this sometimes. Nu știu dacă simțiți asta uneori. The person of Jesus is not a random person of history, nor a fictional character that we read about. Persoana Domnului Iisus Hristos nu e o persoană la întâmplare din istorie sau o persoană sau un caracter de ficțiune despre care citim din când în când. But the claim is that it is God himself stepping down from the power that he had into our human history and getting involved in our mess. Și el a declarat despre el că el e Dumnezeu însuși, venind în istoria umană și încercând să curețe mizeria în care am intrat noi. And as human, he has the ability to live the perfect human life on our behalf, loving God and loving neighbor. Și ca și fiind om, a reușit să facă și să împlinească menirea care am avut-o noi la început, să-L iubească pe Dumnezeu și să iubească oamenii din jurul Lui. But no simply perfect human life could ever make up for sinning against an infinitely powerful God. Dar nicio viață umană n-ar fi putut să compenseze pentru tot păcatul care a fost făcut împotriva unui Dumnezeu infinit. And so as God, he perfectly satisfies the honor we stole from him in the first place. Așa că, ca și Dumnezeu, El satisface în mod perfect onoarea pe care o merita de la început și pe care noi nu i-am dat-o. No morally good human could save us from ourselves. Niciun om bun, moral, n-ar fi putut să ne salveze de noi înșine. But only God in the flesh could. And the good news is that he did. Și doar Dumnezeu încarnat ar fi putut face asta. Și vestea bună e că a făcut-o. I'll leave it there. Și eu sunt concluzionist. A quick thought. O să adaug ceva. So 2 quick points about this question. The first one, I hope to have children one day. Două puncte despre întrebarea asta. Primul, sper că într-o zi să am copii. And as Alex said, if love is the supreme ethic, which for the Christian it is, și așa cum Alex a spus, dacă dragostea e etica supremă, ceea ce pentru creștinism este, then we must have free choice. atunci trebuie să avem alegere liberă. So even before I have had children, I can already foresee that my children are going to mess things up with their free choice. Așa că chiar și înainte de a avea copii, pot să îmi dau seama în viitor și să prezic că copiii mei, cu alegerea lor liberă, o să greșească uneori. Even if I create for them the perfect home, they will always have the choice to rebel. Și chiar dacă le creez mediul perfect, întotdeauna ei o să aibă posibilitatea de a decide să se răzvrătească împotriva mea. And I know for a fact that my children will make mistakes. Și, de fapt, știu că copiii mei vor face greșeli. Does that mean that I should never have children at all? Înseamnă asta că n-ar trebui să am copii niciodată. Surely you can see the false logic here. Sigur, puteți să vă dați seama de logica falsă de aici. So that would be point number 1. Așa că ăsta ar fi primul punct. Us making mistakes does not mean that a just God should say that we never exist. Fiindcă noi facem greșeli, nu ar trebui să însemne că un Dumnezeu drept ar fi trebuit să decide că noi n-ar trebui să existăm. But the key fault of this question is actually the suggestion that humans demanded that God give his own son. Dar punctul cheie din întrebarea asta e că, de fapt, oamenii ar fi cerut sau ar fi necesitat ca Dumnezeu să-și dea Fiul. Humans could never dream of such a thing. Dar oamenii nici n-ar fi putut visa la așa ceva.
As a parent, I will try to fix all of the mistakes that my children make. Ca și părinte, aș încerca să repar toate greșelile pe care le fac copiii mei. If they break a window, I will pay for it. Dacă sparg un geam, o să plătesc pentru el. If they break a Ferrari, I might have more trouble. Dacă o să strice un Ferrari, s-ar putea să am mai multe probleme. Because I am limited in what I can fix as a parent. Fiindcă eu sunt limitat în lucrurile pe care le pot repara ca și părinte. But what if I had an unlimited bank account? Dar cum ar fi dacă aș avea un cont bancar nelimitat? What if I, as the parent, had the power to pay all of my children's fines? Cum ar fi dacă eu ca și părinte aș avea puterea să plătesc pentru toate amenziile copiilor mei? As a human being, I cannot imagine that. Ca și om, nu pot să-mi imaginez lucrul ăsta. But if I ever had the ability to fix everything my child broke and heal every person that they hurt, Dar dacă aș avea puterea să repar tot ceea ce copiii mei au stricat sau să vindec fiecare persoană pe care copiii mei au rănit-o, what kind of parent would I be if I did not do exactly that? ce fel de părinte aș fi dacă n-aș face lucrul ăsta? A good parent will not look at their child and say, you made mistakes, so you shouldn't exist. Un părinte bun nu se uită la copiii lui și spune, faci greșeli, deci n-ar trebui să existi. A good parent will have their child, raise them the best they can, and then fix everything that they can that their child has done wrong. Un părinte bun o să aibă copii, o să-și crească copiii cât de bine poate și apoi o să repare cât este în putință din greșelile copiilor săi. My child would be wrong to demand that I pay their parking fines. Și copiii mei ar fi greșit din partea copiilor mei să ceară să le plătesc amenziile. But I would do that as a gift because I love them. Dar aș face asta ca și un dar, fiindcă iubesc. The cross can never be demanded. Crucea nu poate fi niciodată ceva cerut de noi. The message of Jesus is this. It is a gift. It is a very costly gift, and it is given because you are loved. Și mesajul Domnului Iisus Hristos e că crucea e un dar. E un dar care a costat mult, dar e un dar care e dat, fiindcă ești iubit. Eu. I just saw the top question. Is Calum Miller single? I'll field this one. Yes. Thank you, Vlad, for your question. Question for Calum. So there's a question. What is the most difficult thing you had to overcome to believe in God in a rational way? Sorry, could you say this? Yeah. Și întrebarea spune așa, care e lucrul cel mai dificil pe care ar trebui să treci ca să crezi în Dumnezeu într-un mod rațional? That is a really good question, and I think pretty much every Christian, if they're honest, has had things that they have had doubts about. Întrebare foarte bună, fiindcă fiecare creștin, dacă e sincer cu el însuși, a avut momente în care a avut îndoieli. For me, one of the most difficult things is that I've never really had a very clear personal experience of God. Pentru mine, unul dintre cele mai dificile lucruri e posibil fiind acela că nu am avut niciodată o experiență clară cu Dumnezeu. I have had wonderful experiences, Am avut experiențe extraordinare and I have found that Jesus has changed my life. și am descoperit că Iisus Hristos mi-a schimbat viața. But I haven't had any sort of supernatural experience. Dar n-am avut parte de niciun fel de experiențe supranaturale. And for me, I found this difficult because when I was a teenager, loads of my friends did. Și pentru mine, personal, asta a fost dificil, fiindcă, ca și adolescent, mulți dintre prietenii mei au avut astfel de experiențe. And so I wondered, God, why have you not done this for me to show yourself clearly? Așa că m-am întrebat, Doamne, de ce nu ai făcut lucrul ăsta și pentru mine, ca să mi te arăți într-un mod mai clar? I found the answer in the evidence for myself. Și eu am găsit răspunsul în dovezile pentru mine. Because when I looked at the evidence, I found it convincing. Fiindcă atunci când m-am uitat la dovezi, mi s-au părut convingătoare. And for other people like me, who are academic people, Și poate pentru alți oameni ca și mine, care sunt oameni academici, having that personal experience of God would never be enough.
având să ai acea experiență personală, supranaturală cu Dumnezeu, n-ar fi niciodată de ajuns. We would always doubt that God was there when we didn't have the experience. Ne-am pune when we didn't. When I would doubt that God exists when I don't have that experience. Și m-aș îndoi că Dumnezeu există atunci când nu am experiența aceea. But that is not a firm foundation for following Jesus. Dar experiența aceea nu e o fundație fermă sau un motiv ferm ca să-L urmezi pe Iisus. Some people have those experiences. Unii oameni au parte de astfel de experiențe. And for some people, that can be a firm foundation. Și pentru unii oameni, acea experiență poate fi o fundație fermă. But for me personally, I know that it wouldn't be enough. Dar pentru mine personal știu că n-ar fi de ajuns. And so not having those experiences forced me to look at the evidence. Așa că neavând parte de acele experiențe, m-au forțat să mă uit la dovezi. And that evidence has allowed me to have an extremely firm faith. Și acele dovezi mi-au permis să am o credință fermă, puternic ancorată. Because the evidence doesn't change from day to day. Fiindcă dovezile nu se schimbă de la o zi la alta. So when I looked at the historical evidence for Jesus, Așa că atunci când m-am uitat la dovezile istorice pentru Isus, I have found it to be convincing ever since I looked at it. le-am găsit convingătoare din momentul în care m-am uitat la ele. And this has helped me to share my faith with other academic friends at university. Și aceasta mi-a permis să împărtășesc credința cu alți prieteni din universitate. And I have found that enormously helpful. Și mi s-a părut extrem de folositor. I think that's everything I want to say. Și cam asta vreau să spun. Does anyone have a question? Just put your hand up. We have a few on the text, but if anyone wants to just shout out a question, then go for it. Dacă aveți o întrebare și vreți să o puneți din sală, puteți să ridicați mâna și să o puneți. So the question goes like this: how would you extend the idea that the theory of Big Bang as the Christian scientific explanation of creation? Cum ai adăuga la ideea că teoria Big Bang-ului e explicația creștină științifică a creației? Fantastic. I'll kick us off with that one. O să încep eu cu răspunsul la întrebarea asta. Just a bit of background. I'm not a scientist. I studied law. Un pic de background. Nu sunt un om de știință, am studiat dreptul. So there are two key points I'd want to make with this question. Și sunt două puncte pe care vreau să le subliniez legate de întrebarea asta. The first is that there's this kind of cultural myth that the biblical account of creation and the scientific one somehow contradict each other. Într-un fel, există mitul ăsta cultural prin care se spune că istorisirea creștină despre creație și modul în care știința descrie începutul universului se contrazic. Many incredibly intelligent scientists at the University of Oxford would disagree. Și mulți oameni de știință incredibil de inteligenți la Universitatea din Oxford nu ar fi de acord cu această idee. The actual account in the Bible, the word which I don't know if it's the same in Romanian, in English it's translated as days, it actually means phases of time. Și cuvântul care e folosit acolo pentru creație, în Geneza 1, pentru zi, înseamnă de fapt faze ale timpului. So that straight away is compatible with, millions and millions of years developing the earth, etc. Așa că aceste lucruri ar putea fi compatibile cu o zi fiind milioane și milioane de ani. The Bible is also very clear that the human story is not where the world started, the world came first. Istorisirea din Biblie spune clar că oamenii nu au fost acolo de la început și lumea a fost creată la început înaintea oamenilor. And in terms of how the Bible and the science fit together, whoever texted, come find me at the end. I'm very happy to discuss that more. Și pentru cine a pus întrebarea asta, poate puteți veni la sfârșit și am putea discuta mai mult despre asta. The second point I want to make is that not only does the Bible fit with the scientific explanation of the universe. Can you repeat that? My second point is
not only does the Bible fit with the scientific explanation of the universe, Al doilea punct pe care vreau să fac e că nu doar că istorisirea biblică se potrivește cu istorisirea științifică despre cum a început universul, but it actually adds an entire layer of meaning which science cannot grasp. dar adaugă un întreg nivel de însemnătate și semnificație pe care știința nu îl poate cuprinde. If I made a cake, Dacă aș face un tort, a scientist could tell me every component this cake was made of. un om de știință ar putea să-mi spună fiecare componentă a tortului. If they're very good, they can probably tell you when I made it, roughly what temperature it was baked at. Și dacă sunt foarte buni, ar putea să spună cam în ce perioadă l-am făcut și cam la ce temperatură a fost făcut. But why did I make it? Dar de ce l-am făcut? No scientist analyzing this cake can answer that question. Niciun om de știință care analizează tortul n-ar putea să răspundă la întrebarea asta. It can tell you how the cake was made, Ți-ar putea spune cum a fost făcut tortul, but it cannot tell you who made it or why. dar n-ar putea să spună cine a făcut tortul și de ce. If you want to know how the cake was made, science is fine. Dacă vrei să știi cum a fost făcut tortul, știința e în regulă. But if you have deeper questions about who the cake is for, the purpose, the meaning, Dar dacă ai întrebări mai profunde, de exemplu, pentru cine e tortul, care e scopul lui, care e însemnătatea lui, you would have to ask me, the cake's creator. aș trebui să mă întreb pe mine, cel care am creat. Asking me why I made the cake and who it is for Întrebându-mă pe mine de ce am făcut tortul și pentru cine este, does not contradict explaining how the cake is made. nu se contrazice cu explicația cum a fost făcut tortul. They're totally separate questions. Sunt întrebări diferite. As a lawyer, I look to science to explain how the universe works. Ca și om care studiază dreptul, m-am uitat la știință ca să-mi explice cum funcționează universul. But I look to God to tell me why. Dar m-am uitat la Dumnezeu ca să spună de ce. Un pic să ne uităm la o întrebare. Good. So the question goes, how can we rationally explain Jesus' birth from a virgin? Cum putem explica rațional nașterea lui Isus dintr-o fecioară? Bun. Yeah, so that's a great question. Obviously, as someone who studies medicine, I'm aware that this is somewhat unusual. Da, e o întrebare bună și ca persoană care studiază medicină am dat seama că lucrul ăsta ar fi neobișnuit. The most important thing to get in perspective from the start is that God can do anything. Și lucrul cel mai important ca să privim lucrurile în perspectivă este acela că Dumnezeu poate face totul. And if God can do anything, and if God created the laws of nature, then God can break the laws of nature. Și dacă Dumnezeu poate face totul și dacă Dumnezeu a creat legile naturii, El poate să nu respecte legile naturii sau să le modifice. And scientists often believe that some things happen only once, as a unique instance. Și există și de multe ori oameni de știință consideră și cred că există lucruri care se întâmplă în istorie doar o dată, ca și un eveniment unic. So scientists believe, for example, that there was only one Big Bang, even though we've never seen any other Big Bangs. De exemplu, oamenii de știință cred că a existat un singur Big Bang, cu toate că n-am mai văzut niciunul de atunci încolo. And there are two reasons why scientists believe that. Și sunt două motive pentru care oamenii de știință cred lucrul acesta. The first is that there can be very good evidence for it. Și primul este că ar putea fi dovezi foarte bune. The second is that they can give an explanation of why it only ever happened once. Și al doilea e că pot să dea o explicație pentru de ce s-a întâmplat doar o dată. When it comes to the miracles of Jesus, Atunci când vine vorba de miracolele Domnului Iisus Hristos, and I'm going to take these as a whole rather than just the virgin birth. și o să le iau pe acestea ca un întreg, mai degrabă decât pur și simplu nașterea lui din fecioară, We find that those two criteria are fulfilled. vedem că aceste două criterii sunt împlinite. When we look at the resurrection, for example, Când ne uităm la înviere, de exemplu, we can see that there is very good evidence for it. putem să vedem că sunt dovezi bune pentru ea.
And tomorrow, at the same time, we will have a talk on that evidence here. Și mâine, la aceeași oră, vom avea o prelegere pe subiectul acesta aici. So I'm not going to spoil it for now, but do come back tomorrow. Așa că nu o să o stric pentru acum, dar veniți mâine. But the second criterion is that we can explain why it only happened once. Dar al doilea criteriu e că putem explica de ce s-a întâmplat o singură dată. And again, Christianity has an answer for this question. Și, din nou, creștinismul are o explicație, are un răspuns la întrebarea asta. Part of the point of Jesus' miracles Parte din menirea minunilor pe care le-a făcut Domnul Iisus Hristos is to show that he is different from everyone else. este să arate că El e diferit de ceilalți. That's not the only reason for Jesus' miracles. Nu e singurul motiv pentru minunile Domnului Iisus Hristos. He performed healing out of compassion. A făcut vindecări din compasiune. And he performed symbolic miracles that showed that God's kingdom was coming to earth. Și a făcut minuni cu caracter simbolic, care arătau că împărăția lui Dumnezeu vine pe pământ. But part of the purpose is to show that Jesus is the unique Son of God. Dar parte din scopul minunilor a fost să arate că Iisus era singurul Fiul lui Dumnezeu. So if we have good evidence for God, Așa că dacă avem dovezi bune pentru Dumnezeu, and if we can see that God would send someone unique and mark them out by miracles, și dacă avem dovezi bune pentru care să credem că Dumnezeu ar trimite pe cineva unic și să arate lucrul acesta prin minuni, we can explain why Jesus' miracles only ever happened to one person. putem să explicăm de ce minunile Domnului Iisus Hristos s-au întâmplat doar pentru o persoană. And the question is then, what is the evidence for them? Și întrebarea care vine atunci e, care sunt dovezile pentru ele? And we will give you a great talk tomorrow on that topic. Și mâine o să avem o prelegere extraordinară pe subiectul acesta. And if God exists, as I've argued, Și dacă Dumnezeu există, așa cum am argumentat, then God can do that if he wants to. Dumnezeu poate face asta dacă vrea. And again, as I've argued, God has good reason to send someone to heal our problems. Și așa cum am argumentat, Dumnezeu are motive suficiente ca să trimită pe cineva ca să ne vindece. So I hope that gives answers about Jesus' miracles. Așa că sper că asta să răspundă într-un fel la minunile Domnului Iisus Hristos. Do we know how long we have left, by the way? Two more questions. Okay, great. We've got some. This goes like, why did God create those that He knew will not choose Him? Yeah. Okay. So what do you say to an atheist that finds his lack of faith extremely irrational? Is there an example that might prove his reasoning to be wrong? Ce îi spui unui ateu care găsește că lipsa lui de credință e extrem de rațională? Ar exista un exemplu care să îi dovedească că rațiunea lui e greșită? Thank you for that question. It's a good one. Mulțumesc pentru întrebarea asta, e una bună. Philosophers like to talk about two different kinds of knowledge. Filozofilor le place să vorbească despre două tipuri de cunoștință. Other types of knowledge exist, but this specific delineation will be helpful for that question. Didn't get the first part. Other types of knowledge exist, Alte tipuri de cunoștință există, but these two types that I'm going to explain will be helpful for this. dar aceste două tipuri pe care o să le explic vor ajuta la un răspuns. If you're a human, you can have propositional knowledge Dacă ești om, poți să ai cunoștință propozițională and relational knowledge. și cunoștință relațională. And both exist if you're living a full human life. Și ambele există dacă trăiești o viață umană plină. The difference between those two things are as follows. Diferențele dintre aceste două tipuri de cunoștință sunt după cum urmează. Propositional knowledge is knowledge about something, a topic, a subject, or even a person. Cunoștința propozițională e cunoștința despre ceva, un subiect, o persoană, o idee. Relational knowledge is engagement and experience of that subject. Cunoștința relațională e implicarea cu subiectul acela.
So I'm married, right? If you knew my wife Kath before I did, Eu sunt căsătorit. Deci, dacă ai fi cunoscut-o pe soția mea înainte ca eu să o cunosc, and you thought, dang, they would make a great couple, Alex and Kath together forever, și te-ai fi gândit, wow, Alex și Cathy ar face un cuplu extraordinar, dar pentru totdeauna. and you start to describe her to me, Și ai începe să mi-o descrii. you would be giving me propositional knowledge about her. Mi-ai dat cunoștință propozițională despre ea. It might be so good that I become convinced that I would make a great partner with Kathleen. Poate ar putea să fie cunoștința asta așa de bună încât să fiu convins că Kath ar putea să-mi fie un partener perfect. But knowledge about her compares nothing to sitting across from her face to face and talking with her. Dar chiar și dacă știu foarte multe lucruri despre ea, nu se compară cu asta în aceeași cameră, față în față cu ea. The good news of the Christian story is that you get rational, evidence-based, propositional knowledge about the truth of its claim. Și frumusețea adevărului creștin. The good news of the Christian story is that you get rational, evidence-based confidence in the truth of its claim. Și frumusețea creștinismului este că poți să primești cunoștință și încredere rațională pe adevărurile presupunerilor pe care le face. But God wants to have a conversation with you. Dar Dumnezeu vrea mai mult, vrea să aibă o conversație cu tine. And so starting that conversation might give you a new form of knowledge which propositional might not be able to. Așa că a începe acea conversație ar putea să-ți dea un nou tip de cunoștință. O cunoștință pe care, pur și simplu, cunoștința teoretică, propozițională, n-ar putea să o dea. I can guarantee you that the Christian faith, as expressed in the person of Jesus Christ, gives you the best, most loving, forgiving, sense of wholeness, experience of relational knowledge you can find in this world. Și pot să-ți garantez că relația cu Domnul Iisus Hristos poate să-ți ofere cea mai împlinitoare cunoștință relațională din lumea asta. So if you believe that faith is rational Așa că dacă crezi că credința e rațională and evidence-based, și bazată pe dovezi, but you're curious as to why you don't believe in God, dar ești curios legat de ce nu crezi încă în Dumnezeu, then maybe you think of him more as an idea than a person. poate te gândești la Dumnezeu mai mult ca și la o idee decât la o persoană. He would tell you that he's here as a person tonight. Și ar vrea să spună că e aici în seara asta ca o persoană. And you are free to start that conversation whenever you like. Și ești liber să începi conversația cu el oricând ai vrea. Thanks for the question. Mulțumesc pentru întrebare. Just to add, Doar ca să adaug, everything Alex said about investigating God and meeting Him, I would thoroughly recommend. și aș recomanda să stați pe ideea asta de a investiga despre Dumnezeu, dar totodată de a-L întâlni pe Dumnezeu. But if you are saying that as an atheist you are rational, Dar dacă spui că, ca și ateu, ești rațional, then I ask what it is that you mean by rational. aș vrea să te întreb ce înțelegi prin a fi rațional. Are you trusting your brain? Ai încredere în creierul tău? Because this is a problem if you believe that you came from chaos. Fiindcă asta ar putea fi o problemă dacă crezi că ai venit din haos. If the universe and everything in it comes from meaningless, pointless chaos, Dacă universul și tot ce e în el vine dintr-un haos fără sens and you are trusting a product of that chaos, și te încrezi într-un produs al acestui haos, is that really rational? este lucrul acesta rațional. If there is no lawgiver, Dacă nu este niciun dătător de lege, then what are you trusting in? atunci în ce te încrezi? If I made a computer, Dacă își faci un calculator, and I am terrible with computers, by the way, îți groaznic la calculatoare, apropo, you probably would not trust it. nu, probabil nu ți-ai pune încrederea în calculatorul pe care l-am făcut eu. It would have all sorts of random junk in there that I had kind of thrown together. Ar avea o grămadă de componente la întâmplare pe care pur și simplu le-am aruncat acolo. And I doubt that it would work, let alone produce anything rational. Și mă îndoiesc că ar funcționa mai mult să producă ceva rațional. It just came from chaos. Și pur și simplu a venit din haos.
So would you trust that computer to correctly calculate an equation? Așa că ai putea să ai încredere în acel calculator ca să calculeze o ecuație într-un mod corect? Of course not. Cu siguranță nu. You wouldn't trust it because it came from chaos. And if everything is chaos, there's no reason to suspect there'd be any reason or order behind it. Noi aveam încredere, fiindcă ar fi venit din haos. Și dacă ceva vine din haos, nu ai niciun motiv să te încrezi că produsul lui va fi rațional și logic. So I would ask you why you think you can trust your brain if this earth and the entire universe came from simply chaos. Așa că ce te întreb e, de ce bază te încrezi în creierul tău dacă lumea aceasta și pământul acesta și tot ce e pe el au venit pur și simplu din haos? If there is no purpose, no meaning and no order, Dacă nu este scop, dacă nu este nicio semnificație și nicio ordine, then how on earth can you trust your brain? atunci cum poți să te încrezi în creierul tău? And where do you get your idea of what is rational at all? Și de unde îți iei ideea legată de ce e rațional sau nu? Let me add just one final thought to that. It will be very quick. Să adaug un gând scurt la asta. I mentioned at the start that I do a lot of work in philosophy of science research as well. Am menționat la început că studiez știința filozofiei și cercetez lucruri legate de asta. Filozofia științei. And some of the main questions in philosophy of science are, how do we know what to believe and when is something good evidence? Și unele dintre întrebările care sunt puse de filozofia științei e cum știm ceea ce să credem și ce reprezintă niște dovezi bune. Now, there's been a lot of work in philosophy in the last couple of decades, Și s-a lucrat mult în domeniul filozofiei în ultimele decenii, looking at arguments for God's existence and arguments against God's existence. și uitându-se la argumente pentru și împotriva existenței lui Dumnezeu. So the arguments you might have heard from long ago in the past Așa că poate sunt argumente pe care le-ați auzit de mult în trecut have been changed radically in the last couple of decades. și au fost transformate radical în ultimele decenii. And now there are very strong arguments in philosophy for why believing in God is the best explanation of the world. Iar la momentul actual, în filozofie, există argumente puternice de ce a crede în Dumnezeu e rezonabil. Those are the arguments that convince me. Și acelea sunt argumentele care m-au convins pe mine. And looking at the historical evidence convince me. Și uitându-mă la dovezile istorice m-au convins pe mine. So if you think that atheism is rational at the moment, Așa că dacă consider că ateismul este rațional la momentul de față, I'd love to speak to you afterwards and give you some resources for looking at these arguments. mi-ar face plăcere să vorbim după și să-ți dau câteva resurse ca să cercetezi lucrurile astea mai departe. So please do come and speak to us. Așa că vă rog, veniți și vorbiți cu noi și după. We'll take one more question. Mai luăm o întrebare. If you haven't filled in your card already, please do fill in your card before you go while we're answering this last question. Așa că dacă nu v-ați completat cardul, vă rog completați-l în timp ce răspundem la această ultimă întrebare. Okay, thank you. We'll do one more question, Should we take one from the hall? Or... if there is one. Is there anyone who has a question that is happy to ask it? Dacă e cineva din sală care vrea să pună o întrebare, răspunde la asta. Dacă nu, luăm una din mesaje. So, how would you explain the verse, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see, when you're saying that faith isn't about believing in something that isn't obvious, but to put our trust in someone. Și traducerea ar fi așa. Cum poți explica versetul credința e o încredere neclintită în lucrurile nedăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd, atunci când spui că credința nu este despre a crede în ceva care nu e evident, ci a spune încrederea în cineva. Actually, I can explain that with great confidence. Actually, I can explain that with great confidence. De fapt, pot să explic lucrurile astea cu o încredere neclintită. This is a quote from the Bible which has been taken somewhat out of context. Și asta e un citat din Biblie care, într-un fel, a fost luat scos din context. This is from a writing which was taken after Jesus had departed.
Și citatul ăsta vine din niște scrieri care au fost scrise după ce Iisus Hristos a înălțat la cer. And a crisis for the disciples after Jesus departed Și într-un moment de criză pentru ucenici, după ce Iisus Hristos a plecat, was that after years of following Jesus around, moment de criză a fost că după ani de urmare a Domnului Iisus Hristos, he was no longer physically in front of them. nu mai era în mod fizic între ei. So in that sense, they cannot see him, Așa că în acest sens nu puteau să-l vadă. but they know that he's promised that they will see him again. Dar știau că le-a promis că îl vor vedea din nou. So actually, the quote in context makes perfect sense. Așa că, de fapt, citatul pus în context face sens. Nothing about this quote suggests that Jesus did not exist, Nimic din acest citat nu sugerează că Iisus Hristos nu a existat, nor that the hope of the early church was in vain. sau că speranța bisericii primare era în van. Many early Christians did not get the opportunity to meet Jesus themselves, Mulți creștini de la începuturi nu au avut oportunitatea să întâlnească personal pe Iisus and yet they were still compelled by the testimonies that they heard. și totuși erau convinși de mărturiile pe care le-au auzit. I have not seen the physical Jesus myself, Nu l-am văzut pe Iisus Hristos în mod fizic. and so I am having faith in someone that I cannot see. Așa că am încredere și cred în cineva pe care nu-l pot vedea, But I know that as a person, he is the truth. dar știu că ca și persoană El este adevărul. And so when he promises that I will see him and that everything will be redeemed one day, Așa că atunci când El promite că într-o zi îl voi vedea și că într-o zi totul va fi răscumpărat, I can put my trust in someone I know to be truthful. pot să-mi pun încrederea în cineva care e demn de crezare. In this context, the early church have faith not because of any lack of evidence, În acest context, biserica primară nu avea încredere datorită lipsei de dovezi, but actually they had buckets of it. dar de fapt aveau grămezi de dovezi. If I showed you DNA evidence one moment, Dacă ți-aș arăta la un moment dat dovezi de ADN and then I took it away the next, și apoi aș lua dovezile la o parte, that should not make what you saw any less truthful, nu ar trebui ca să facă ceea ce ai văzut mai puțin demn de crezare nor any less compelling. sau mai puțin convingător. We can have enormous faith in something that we cannot just now see, and we can have hope for the future. Și putem să avem încredere în ceva ce la momentul de față nu putem să vedem și putem să avem speranță pentru viitor. Let me just add one thing. Lăsați-mă să adaug ceva. Hope is kind of funny. It's like the word we put on the side of a mug, like a coffee mug, right? Speranța e ceva amuzant, e ceva ce am pune pe o cană ceașcă de cafea. Or like on the back of our car, like a bumper sticker, hope. Sau pe spatele mașinii noastre, să lipim un sticker pe care scrie Hope, un acțibil. In that sense, we think of hope as something fluffy, uncertain, might be the case. Și în sensul ăsta ne uităm la speranță ca și ceva pufos, ceva nesigur, ceva ce s-ar putea să fie. The Christian hope is not like this. Dar speranța creștină nu e așa. And one of the early apostles, Paul himself, writing 10 to 15 years after Jesus, said this at the end of one of his letters. Și Pavel, scriind la 10-15 ani de la înălțarea Domnului Iisus Hristos, spune ceva la sfârșitul unei dintre epistolele lui. He said that Christian hope is rooted in the historical resurrection of Jesus Christ. Spune că nădejdea creștină e înrădăcinată în dovezi istorice ale învierii Domnului Iisus Hristos. And if that hasn't happened, Și dacă învierea Domnului Iisus Hristos nu s-a întâmplat, and this is a quote from him, right? și ăsta e un citat din el, din Pavel, Then your faith is futile and you are dead in your sins. atunci dacă învierea Domnului Iisus Hristos nu a avut loc, credința voastră e în zadar și sunteți morți în păcatele voastre. Because if the resurrection is true, Fiindcă dacă învierea e adevărată, and there's a human who went through death, came out the other side, a glorified new material body, și dacă este un om care a trecut prin moarte și a ieșit de acolo într-un trup răscumpărat,
glorificat, then we can have hope that the end of time will be when God comes back to make our world new again. atunci putem să avem încredere că sfârșitul vremurilor va fi atunci când Dumnezeu va face ca lumea noastră să fie din nou nouă. If you want to talk about specific evidences Dacă vrei să vorbești despre dovezi exacte, precise, to corroborate that claim, ca să pui cap la cap această afirmație, you can come talk to me afterwards or come and see the talk tomorrow evening or at lunch. The resurrection is. Tomorrow lunch we're doing a talk at the Casa de Cultura on the reliability, sorry about my pronunciation, on the reliability of the Bible in general. Deci mâine la prânz va fi o prelegere despre credibilitatea dovezilor în Biblie în general. And in the evening here, we will talk about the evidence for the resurrection. Și apoi seara vom discuta despre credibilitatea dovezilor pentru înviere. Thanks, guys. Mulțumim. Great. Thanks everyone for listening again. This was Vă mulțumim pentru că ați fost prezenți în seara asta. Mulțumim și celor ce ne urmăresc pe Facebook. Sunteți câțiva. Încercăm să facem și mâine transmisiunea live de pe Facebook, dar nu o să meargă cu IP-uri din Cluj. Deci, dacă sunteți în Cluj, trebuie să veniți aici, da? Înainte să încheiem, vreau să vă întreb, ca să ne facem o idee, vreau să vă întreb de unde ați știut să veniți la evenimentele de săptămâna aceasta? Cât ați știut de pe Facebook? Așa? Cât ați știut de la un prieten, o prietenă, coleg? Așa? Câți ați aflat de la flyerele astea trimise pe stradă, date prin universități? Bun, deci 2 la mie au efect. Ca să știm dacă mai printăm. Înainte să încheiem seara asta cu totul, aș vrea să vă prezint 4 cărți. Una dintre ele se numește Mai mult decât simple păreri. Este editată de Ravi Zacharias, care este fondatorul organizației unde lucrez eu și unde este fondată practic și școala de apologetică de la Oxford. O altă carte este Apologetica pur și simplu, cum să-ți prezinți credința, Alistair McGrath. Este o carte manual, după care am învățat și eu și cei pe care i-ați auzit în seara asta răspunzând la întrebări. Cred că oricare dintre cei prezenți în seara asta putem să ajungem să răspundem la întrebări dificile fără să tremurăm, fără să ne speriem de o întrebare. Luați câte o carte, răspăiți-o, s-ar putea să vă fie de foarte mare folos. Tot în zona asta a răspunsurilor pe care putem să le dăm, Os Guinness a scris Vorbăria nebunilor sau Redobândirea artei persoasiunii creștine. Și în fine, vreau să vă prezint o carte pe care o prezint pentru că am auzit întrebarea despre zilele creației. Și vreau să vă citesc câteva paragrafe ca să vă stârnesc curiozitatea. Cartea se numește 7 zile care împart lumea, începutul conform genezei și științei, scrisă de John Lennox, care a fost profesor de teologie și de matematică la Universitatea din Oxford. Vă citesc câteva paragrafe și apoi încheiem. El spune așa: semnificația cuvântului zi din Geneza de la începutul 1 cu 1 până la 2 cu 4. Și el zice așa: cuvântul ebraic yom, care se tradus zi, este menționat prima dată în Geneza 1 cu 5. Dumnezeu a numit lumina zi, iar întunericul l-a numit noapte. Care este înțelegerea naturală a acestei afirmații? Aici ziua este prezentată în contradicție cu noaptea. Astfel, nu se are în vedere o zi de 24 de ore, ci mai degrabă o zi în sensul de timp al zilei, aproximativ 12 ore. A doua oară când apare cuvântul pentru zi, tot în Geneza 1 cu 5, este în contextul afirmației că ziua întâi implică o seară și o dimineață și în mod normal înțelegerea ar fi că aici zi se referă la o zi de 24 de ore. Următoarea apariție a cuvântului zi, căreia trebuie să-i acordăm atenție, este relatarea celei de-a 7-a zi, sabatul, în care Dumnezeu se odihnește de lucrarea creației. Aici nu există nicio menționare a serii și a dimineții, cum a fost cazul în primele dintre cele 6 zile. Omisiunea este stridentă și necesită o explicație. Sărim câteva paragrafe. În cele din urmă, în anumite traduceri ale versetului 4 din Geneza 2, găsim expresia când a făcut Domnul Dumnezeu. Cuvântul când este folosit pentru a traduce din ebraică în ziua când. Din nou, nu avem menționarea a 12 sau 24 de ore. Cartea asta lămurește, practic, toate interpretările celor 7 zile din Geneza. O fi fost zile de 24 de ore, ori fi fost ere. Nu vă dau răspunsul. Citiți cartea asta
pentru că te lasă să alegi tu la sfârșit, dar îți prezintă argumentele pentru toate variantele acestea. Este un om de știință, teolog, crede în Dumnezeu și cred că ar trebui să fim pregătiți cel puțin la nivelul ăsta. Da? Cea mai ieftină carte de acolo este aceasta, 20 de lei. N-avem foarte multe, dar cred că ar fi bine să începem să știm. Mulțumesc încă o dată pentru seara asta. Ne vedem mâine, nu la Casa de Cultură, ci la Litere, de la ora 12. Atenție, nu la Casa de Cultură, la Litere. Și seara, din nou, aici, de la ora 7. O seară faină, drum bun spre casă.